Iefta, Galaditul, era un om viteaz. El era fiul unei curve. Galad născuse pe Iefta. Nevasta lui Galad i-a născut fii care, făcându-se mari, au izgonit pe Iefta și i-au zis: tu nu vei avea parte de moștenire în casa tatălui nostru, căci ești fiul unei alte femei. Și Iefta a fugit de la frații lui și a locuit în țara Tob. Niște oameni fără căpătâi s-au strâns la Iefta și făceau plimbări cu el. După câtva timp, fiii lui Amon au pornit cu război împotriva lui Israel. Și pe când fiii lui Amon făceau război cu Israel, bătrânii Galadului s-au dus să caute pe Iefta din țara Tob. Ei au zis lui Iefta: vino de fi căpetenia noastră și să batem pe fiul lui Amon. Iefta a răspuns bătrânilor: nu m-ați urât voi și nu m-ați izgonit voi din casa tatălui meu? Pentru ce veniți la mine acum când sunteți în strâmtorare? Bătrânii Galadului au zis lui Iefta: ne întoarcem la tine acum ca să mergi cu noi să bați pe fiul lui Amon și să fii căpetenia noastră, căpetenia tuturor locuitorilor Galadului. Iefta a răspuns bătrânilor Galadului: dacă mă aduceți înapoi ca să bat pe fiul lui Amon și dacă Domnul îi va da în mâna mea, voi fi eu oare căpetenia voastră? Bătrânii Galadului au zis lui Iefta: Domnul să ne audă și să judece dacă nu vom face ce spui. Și Iefta a pornit cu bătrânii Galadului. Poporul l-a pus în fruntea lui și l-a așezat căpetenie. Și Iefta a spus din nou înaintea Domnului la Mițpa toate cuvintele pe care le rostise. Iefta a trimis soli împăratului fiilor lui Amon ca să-i spună: ce ai cu mine de vii împotriva mea să faci război împotriva țării mele? Împăratul fiilor lui Amon a răspuns solilor lui Iefta: pentru că Israel, când s-a suit din Egipt, a pus mâna pe țara mea de la Arnon până la Iaboc și Iordan. Dă-mi-o înapoi acum de bună voie. Iefta a trimis iarăși soli împăratului fiilor lui Amon ca să-i spună: așa vorbește Iefta. Israel n-a pus mâna pe țara Moabului, nici pe țara fiilor lui Amon. Și după o incursiune istorică, Iefta continuă: iată că sunt 300 de ani de când locuiește Israel la Hezbon și în satele din jurul lui, la Aroer și în satele din jurul lui și în toate cetățile care sunt pe malul Arnonului. Pentru ce nu i le-ați luat în toți anii aceștia? Eu nu te-am supărat deloc și rău te-ai purtat cu mine făcându-mi război. Domnul să judece lucrul acesta. El să fie astăzi judecător între fiul lui Israel și fiul lui Amon. Împăratul fiului lui Amon n-a ascultat cuvintele pe care a trimis Iefta să-i le spună. Duhul Domnului a venit peste Iefta. Iefta a străbătut Galadul și Manase. A trecut la Mițpe în Galad. Și din Mițpe din Galad a pornit împotriva fiilor lui Amon. Iefta a făcut o juruință Domnului și a zis: dacă vei da în mâinile mele pe fiul lui Amon, oricine va ieși pe porțile casei mele înaintea mea, la întoarcerea mea fericită de la fiul lui Amon, va fi închinat Domnului și îl voi aduce ca ardere de tot. Iefta a pornit împotriva fiilor lui Amon și Domnul i-a dat în mâinile lui. Le-a pricinuit o foarte mare înfrângere, de la Aroer până spre Minit, loc care cuprindea 20 de cetăți, și până la Abel Keramim. Și fiii lui Amon au fost smeriți înaintea copilor lui Israel. Iefta s-a întors acasă la Mițpa și iată că fiica sa i-a ieșit înainte cu timpane și jocuri. Era singurul lui copil și n-avea fii și nici o altă fată. Cum a văzut-o, el și-a rupt hainele și a zis: ah, fata mea, adânc mă lovești și mă tulburi. Am făcut o juruință Domnului și n-o pot întoarce. Ea i-a zis: tată, ai făcut o juruință Domnului, fă-mi potrivit cu ceea ce ți-a ieșit din gură, acum când Domnul te-a răzbunat pe vrăjmașii tăi, pe fiii lui Amon. Și a zis tatălui său: atât îngăduiem, lasă-mă slobodă 2 luni, ca să mă duc să mă pogor în munți și să-mi plâng fecioria cu tovarășele mele. El a răspuns: du-te. Și a lăsat-o slobodă 2 luni. Ea s-a dus cu tovarășele ei și și-a plâns fecioria pe munți. După cele 2 luni, s-a întors la tatăl ei și el a împlinit cu ea juruința pe care o făcuse. Ea nu cunoscuse împreunarea cu bărbat. De atunci s-a făcut în Israel obiceiul că în toți anii fetele lui Israel se duc să prăznuiască pe fiica lui Iefta, Galaditul, 4 zile pe an.
Când citim povestea vieții lui Iefta, două lucruri specifice sunt scoase în evidență. Statutul lui civil, dezavantajos, și jurământul pripit și costisitor. Oare de ce Duhul Sfânt al lui Dumnezeu alege să ni le menționeze în Scriptură? De ce Iefta este atât de bine creionat? Pentru că aceste evenimente din viața lui, aceste detalii lăsate în cuvânt, ar trebui să ne vorbească, ar avea ceva de spus. Haideți să ne uităm la aceste două lucruri, statutul civil dezavantajos și jurământul pripit și costisitor. Când ne uităm la statutul civil dezavantajos, lucrurile sunt foarte clare. Capitolul 11, versetul 1. Iefta Galaditul era un om viteaz, el era fiul unei curve. Direct început, ca o lovitură în plex, stigmatizat din a doua propoziție. Este singurul judecător a cărui statut civil este dezavantajos. Dacă Odniel era nepotul lui Caleb, Iefta este fiul unei prostituate, respins și desprețuit de familie și de societate. Oare de ce o astfel de mențiune în text? Nu se putea fără? De ce autorul ține să facă acest comentariu editorial? Pentru că Duhul lui Dumnezeu vrea să ne transmită ceva. Oare ce? Un început nepromițător. O dramă de familie pe care ne-o putem ușor imagina. Fie Galaad făcuse copilul înainte de a fi căsătorit cu actuala soție și la căsătorie își aduce copilul în familie, fie căsătorit fiind, are copilul cu o prostituată. Din start, Iefta era stigmatizat. Avea un statut inferior în ochii familiei și a comunității. Dar nu doar începutul i-a fost dezavantajos, ci și urmarea. Urmează o continuare descurajatoare. Și ascultați-o în versetul 2. Nevasta lui Galaad i-a născut fii care, făcându-se mari, au izgonit pe Iefta și i-au zis: tu nu vei avea parte de moștenire în casa tatălui nostru, căci ești fiul unei alte femei. Iefta este respins de familie și de comunitate, vedem în versetul 7. Iar cei respinși fug. Probabil că la început o fi încercat să reziste presiunilor de a fi dezmoștenit, dar viața a ajuns să fie atât de insuportabilă și poate chiar nesigură, încât Iefta fuge de acasă și se aciuiază lângă alți respinși de societate. O mare nedreptate ce i s-a făcut. O mare nedreptate făcută unui tânăr nevinovat de păcatul tatălui. De ce să sufere altcineva pentru greșeala altuia? Pentru că păcatul tău te afectează nu doar pe tine, ci și pe cei din casa ta. Păcatul nu este o chestiune pur privată. Iată o primă lecție de viață. Păcatul tău nu te va afecta doar pe tine, ci și pe cei de lângă tine. Oare pe câți oameni noi judecăm și noi pe nedrept, noi cântărim pe baza unor prejudecăți, aspect fizic, situație materială, de clasă inferioară, de altă rasă? Este oare vina copilului în vreun fel? Ce inimă putem avea să-i privim pe oameni astfel? Și totuși, de ce avem parte de aceste detalii? Iefta era un om viteaz, fiul unei prostituate? Pentru că în spatele lor se ascunde un adevăr important care poate să aducă încurajare cititorului care trece prin situații asemănătoare. Și anume, Dumnezeu nu se uită la ceea ce se uită omul. Omul se uită la ce izbește ochiul, dar Domnul se uită la inimă. Dumnezeu are un alt sistem de valori. În alte cuvinte, cel respins de oameni nu este neapărat respins și de Dumnezeu. La momentul potrivit, Dumnezeu echilibrează lucrurile. Și uitați-vă cum o și face în versetele 5 la 7. Și pe când fiii lui Amon făceau război cu Israel, bătrânii Galaadului s-au dus să caute pe Iefta în țara Tob. Și i-au zis: vino de fi căpetenia noastră și să batem pe fiii lui Amon. Puși la colț de evenimente, mânați de Dumnezeu, reprezentanții poporului își pun mândria în cui, își lasă disprețul la o parte și zmeriți merg la cel umilit de către ei ca să ceară ajutor. Lecția de viață? Dumnezeu îți restaurează numele. Nu lasă nedreptățile ce ți-au fost făcute neîndreptate. Ești respins de familie? Colectivul de muncă? Pe nedrept? Ai avut parte în viață de un start nepromițător și de o continuare descurajatoare?
prinde curaj. Stai în voia lui Dumnezeu. Dumnezeu nu se uită la ce se uită omul și la vremea potrivită va aduce restaurarea numelui și a vieții tale. Povestea continuă. Iefta a răspuns bătrânilor Galadului și le transmite faptul că nu poți fi salvator fără să fii și domn căpetenie. Apoi, am văzut statutul civil dezavantajos. Haideți să ne uităm la acea a doua temă majoră a povestirii, juruința pripită, costisitoare și revoltătoare. Povestirea lui Iefta este un fel de poveste a cenușăresei, cu diferența happy end-ului. Iefta face un jurământ pripit, costisitor și revoltător. Din neveghere, unul din punctele tari ale lui a constituit o slăbiciune, și anume arta negocierii. Iefta era un talentat negociator. A ținut la oaltă grupul de oameni fără căpătâi. Trebuia să fii un bun diplomat să poți face asta. Apoi a negociat magistral cu împăratul amoniților. Citiți versetele de la 11 la 28. O negociere magistrală. Se folosește de argumentul istoric. Am luat țara de la amoriți, nu amoniți. Versetele 15 la 22. Apoi argumentul teologic. Domnul ne-a dat țara. Versetele 23 la 25. Și apoi argumentul rațional. Israel este pe teritoriul acesta de 300 de ani, fără ca nimeni să-i ceară țara înapoi. Acum este prea târziu. Un argument în limbajul drepturilor, care se numește uzucapiune. Iefta a fost un negociator extraordinar, magistral. Și acum, acest punct forte îi scapă de sub control și face târgăl cu cine nu trebuie, cu Dumnezeu. Cu cine nu trebuie și când nu este nevoie. Duhul Domnului venise peste el, victoria urma să fie asigurată, fără a fi necesară o îmbunare a lui Dumnezeu. Vedeți cum un punct tare poate deveni o slăbiciune. Punctul lui forte, diplomația lui, negocierea, îi dă bârință într-un domeniu și din neveghere îl ruinează în alt domeniu. Negociază cu cine nu trebuie, când nu trebuie. Pentru că Dumnezeu nu poate fi cumpărat. Iată o lecție de viață pentru noi. Dumnezeu nu poate fi cumpărat. Nici nu îndrăzni să încerci să-L cumperi pe Dumnezeu. Te va costa prea mult. Oare uneori punctele noastre tari din neveghere nu se transformă în slăbiciuni? Orice calitate dusă dincolo de limită poate ajunge un defect. Asculta de Dumnezeu nu înseamnă doar a face tot ceea ce îți cere. Uneori înseamnă și a nu face mai mult decât îți cere. În repetate rânduri în Scriptură ni se spune să nu ne arătăm mai însfinți decât ni se cere. Nu fi prea neprihănit, nu te arăta prea înțelept. Pentru ce să te pierzi singur? Zice Eclesiastul 7:16. Apoi în Scriptură ni se mai spune să nu ne pripim să facem juruințe. Nu te lăsa dus de entuziasm, de frică, de povara responsabilităților de pe umerii tăi, de confuzie. Nu te lăsa dus de acestea ca să faci juruințe pripite. Pentru că o promisiune făcută trebuie ținută. Și Iefta o știa foarte bine. Uitați-vă în versetul 35 din capitolul 11. Ah, fata mea, am făcut o juruință Domnului și n-o pot întoarce. Pentru că în Deuteronom, capitolul 23, lucrurile sunt foarte clar exprimate. Promisiunile nu sunt interzise. Versetul 21 din capitolul 23 din Deuteronom. Promisiunile nu sunt interzise. Dacă o promisiune te poate ajuta în umblarea ta cu Dumnezeu, nu ezita să o faci. Dumnezeu vede cât de serios este lucrul acesta pentru tine. Dar în același pasaj, versetul 22,
promisiunile nu sunt impuse. Ele sunt acte voluntare. Dumnezeu nu pretinde juruințe pentru ziua de mâine, ci ascultare pentru ziua de azi. Dacă vrei și crezi că poți asculta azi de Dumnezeu, nu trebuie să faci jurăminte pentru mâine. În același pasaj, vedem că promisiunile nu sunt interzise, vedem că promisiunile nu sunt impuse, dar mai vedem încă un lucru, versetul 23, promisiunile trebuie ținute dacă au fost făcute. În concluzie, jurămintele nu sunt nici impuse, nu sunt nici interzise, dar sunt primite. Câtă valoare are cuvântul tău? Ne uităm la Iefta și vedem că cuvântul lui, promisiunea făcută, și-o ține, chiar dacă îl costă enorm. Câtă valoare are cuvântul tău? Ești gata să-ți ții cuvântul chiar dacă aceasta este în defavoarea ta, chiar dacă ești în pierdere? Iefta își împlinește revoltătoarea juruință. Și acest fapt este foarte controversat, stârnește multă tensiune. Cum îl putem explica? Cum a putut Iefta să fie într-o astfel de nebunie, să facă o astfel de juruință? Iefta a făcut o juruință Domnului și a zis: dacă vei da în mâinile mele pe fiul lui Amon, oricine va ieși pe porțile casei mele înaintea mea, la întoarcerea mea fericită de la fiul lui Amon, va fi închinat Domnului și îl voi aduce ardere de tot. Cum explicăm o astfel de juruință, un astfel de text? Avem două variante, două explicații. Prima explicație este următoarea. Fica lui a fost realmente adusă ca și ardere de tot, a fost realmente jertfită. Dar cum putem explica un astfel de lucru? Poporul, o explicație ar putea fi următoarea. Poporul, spiritual vorbind, era compromis, era influențat de popoarele de prin prejur. Nivelul spiritual al izraeliților era foarte jos și Iefta nu face excepție de la regulă. Astfel că, în ignoranța lui, el face o juruință nebunească care îl costă. Era nivelul la care el se afla. Dar atunci, dacă mergem pe această variantă de interpretare, că fiica lui a fost realmente jertfită, cum rezolvăm atunci caracterul lui Dumnezeu? Cum de acceptă el jertfa oripilantă când în Levitic 18 și în Deuteronom 18 ne sunt interzise cu desăvârșire astfel de acte, jertfele umane? Cum am împăcat caracterul lui Dumnezeu? Dacă abordăm o astfel de interpretare a textului, fiica lui a fost realmente jertfită. Greu! Singurul răspuns cât de cât satisfăcător ar fi că în suveranitatea sa, Dumnezeu, cel care poate crea viața, poate să o și ia când dorește. În bunătatea sa, el îi oferă fiicei lui Iefta mântuirea, viața veșnică, chiar dacă îi scurtează astfel viața pământească. Și când compar cele două vieți, cea pământească cu cea cerească, a doua este infinit superioară și de dorit primeia. Și astfel cumva Dumnezeu, într-un mod neînțeles, rezolvă problema. Dar mai este și o a doua variantă de interpretare. Textul ne permite o a doua variantă, și anume, fiica lui Iefta a fost închinată slujirii ceremoniale ca fecioară toată viața. Ea nu a fost realmente adusă ca și ardere de tot. Și sunt câteva argumente pentru această a doua variantă de interpretare, și anume, fiica lui Iefta a fost închinată Domnului, închinată slujirii ceremoniale ca și fecioară toată viața. Câteva argumente. Argumentul din înțelesul cuvântului: va fi închinat Domnului și, care poate fi și sau, îl voi aduce ca ardere de tot. Adică, dacă e om, cel ce va ieși înainte, va fi închinat Domnului. Dacă este animal, va fi ardere de tot. Va fi închinat Domnului sau îl voi aduce ca ardere de tot. Textul în limba originală ne permite și o astfel de interpretare. Argumentul din text. Apoi, oricine va ieși pe porțile casei mele înaintea mea, spune textul. În alte cuvinte, Iefta era conștient că va închina Domnului pe cineva sau ceva dintre ale lui. Cine putea fi? Cine putea să iasă pe porți? Soția, fiica, slujitori sau ceva animale?
Mare ar fi fost nebunia să se riște atât de mult cu astfel de promisiune de ardere de tot. Pentru că cine putea să iasă în cale? Soția, fiica sau slujitor? Încă un argument. Iefta face juruința aceasta pripită după ce Duhul Domnului a venit peste el. Versetul 29. Cum ar fi putut face asemenea acte grave, revoltătoare, când se afla sub influența Duhului lui Dumnezeu? Cum de Duhul Dumnezeu nu l-a oprit din juruința lui? De atâtea alte ori Dumnezeu a intervenit în situații mai puțin revoltătoare, care nu-i pângăreau numele în asemenea grad. De ce nu o face și acum? Oare pentru că nu era vorba de sacrificarea fizică a fiicei sale? Mai departe, un alt argument. Dacă Iefta ar fi adus-o pe fiica lui ardere de tot, trebuie să ne întrebăm în ce fel Dumnezeu și-a întors fața împotriva lui Iefta ca să-l nimicească. Pentru că, conform promisiunii sale din Levitic 20, Domnul spune următoarele cuvinte. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, spune copilul lui Israel, dacă un om dintre copiii lui Israel sau dintre străinii care locuiesc în Israel dă lui Moloch pe unul din copiii lui, acela să fie pedepsit cu moartea, poporul din țară să-l ucidă cu pietre și eu îmi voi întoarce fața împotriva omului aceluia și îl voi nimici din mijlocul poporului său pentru că a dat lui Moloch pe unul din copiii săi, a spurcat locașul meu cel sfânt, a necinstit numele meu cel sfânt. Dacă poporul țării închide ochii față de omul acela care dă lui Moloch pe copiii săi și nu-l omoară, îmi voi întoarce eu fața împotriva omului aceluia și împotriva familiei lui și îl voi nimici din mijlocul poporului împreună cu tot ceea ce curvesc el lui Moloch. Jertfele umane erau jertfe aduse lui Moloch. Cum de Dumnezeu nu intervine? Cum de, în ce fel Dumnezeu și-a întors fața împotriva lui Iefta ca să-l nimicească? În niciun fel. Scriptura nu ne menționează în niciun fel nimicirea lui de către Dumnezeu. Ba mai mult, Iefta continuă cu biruințele până la moarte și rămâne judecător peste Israel. Și mai mult, autorul epistolei către evrei îl menționează pe Iefta în lista eroilor credinței. De se prea poate ca fiica lui să nu fi fost adusă ca și jertfă fizică umană. Un alt argument. Iefta era foarte probabil un cunoscător al legii. Uitați-vă la argumentarea lui, la negocierea lui, cumpăratul. Toată istoria poporului Israel cunoscută în detaliu în negocierea cumpăratului lui Amon. Foarte posibil că știa și că jertfele umane erau interzise. Apoi, uitați-vă în text. Accentul pus pe plângerea fecioriei fetei. Dacă ar fi fost să moară fizic și ar fi plâns viața ce nu mai va putea să o guste, ce mai contează că a fost fecioară sau nu când urmează oricum să mori? Pe când plângerea fecioriei parcă capătă mai mult sens în următorul fel. Deși voi trăi, nu voi mai avea șansa să mă căsătoresc ca și celelalte fete de vârsta mea. Tocmai de aceea merge să-și plângă fecioria cu tovarășele ei. Fetelor, spre deosebire de voi, eu nu voi cunoaște căsătoria, relația cu un soț. Și oare nu tocmai de aceea fetele lui Israel sărbătoresc pe fiica lui Iefta 4 zile pe an? Fiica lui Iefta care a fost condamnată la feciorie forțată, închinată Domnului să slujească Domnului, fecioară toată viața ei. Și un ultim argument care pledează pentru varianta a doua. Nu se menționează explicit arderea de tot. Ascultați cum merge textul. După cele 2 luni s-a întors la tatăl ei și el a împlinit cu ea juruința pe care o făcuse. Și din nou, ea nu cunoscuse împreunarea cu bărbat. De ce mai apare acest comentariu? La ce ne folosește să știm că ea n-a mai cunoscut împreunarea cu un bărbat dacă ar fi fost adusă ardere de tot? La ce ne-ar mai fi folosit? La nimic. Pe când, dacă ar fost obligată să slujească Domnului toată viața, fecioară fiind, are sens în astfel de comentariu? Ei bine, indiferent de varianta adoptată, Iefta plătește scump juruința pripită. Își pierde singura fiică, își trece fiica nevinovată prin cuptorul prin care fusese el trecut, tot nevinovat fiind. Respingerea lui de către familie și comunitate, nevinovat fiind, face o greșeală asemănătoare cu fiica lui, impune asupra ei o povară greu de purtat.
Istoria lui Iefta se încheie cu conflictul lui cu cei din Efraim. Bărbații lui Efraim s-au strâns, s-au pornit spre miaza noapte și au zis lui Iefta: pentru ce te-ai dus să bați pe fiul lui Amon fără să ne fi chemat și pe noi să mergem cu tine? Vrem să-ți dăm foc casei tale și să te ardem împreună cu ea. Nu te semeți peste aceia care au reportat o victorie spirituală. Nu le disprețui biruința. Nu lăsa invidia să te mănânce când vezi înaintarea spirituală a unui frate de al tău. Ar putea fi o lecție de viață ce putem extrage din această porțiune de narațiune. Iefta le-a răspuns: eu și poporul meu am avut mari certuri cu fiul lui Amon și când v-am chemat, nu m-ați scăpat din mâinile lor. Văzând că nu-mi vii în ajutor, mi-am pus viața în joc și am pornit împotriva fiilor Amon. Domnul i-a dat în mâinile mele. Pentru ce vă suiți dar azi împotriva mea ca să-mi faceți război? Este argumentul lui Iefta. Nu încerca să-ți asumi victoria altuia. Dumnezeu nu onorează o astfel de abordare. Ci citiți în Scriptură continuarea și finalul povestirii. Iefta a strâns pe toți bărbații Galadului și a început lupta cu Efraim. Bărbații Galadului au bătut pe Efraim, pentru că efraimiții ziceau: sunteți niște fugari al lui Efraim. Galadul este în mijlocul lui Efraim, în mijlocul lui Manase. Nu încerca să-ți asumi victoria altuia. Dumnezeu nu onorează o astfel de abordare. Dumnezeu nu numai că nu o onorează, El o și pedepsește usturător. 42.000 de bărbați din Efraim au murit în ziua aceea. Și povestirea se încheie. Iefta a fost judecător în Israel 10 ani. Apoi Iefta Galaditul a murit și a fost îngropat într-una din cetățile Galadului. Nu știu în care din multele aplicații v-ați regăsit cel mai bine. Dumnezeu vorbește când într-un fel, când într-altul. Numai omul să ia seama. Iefta, fiul unei prostituate, este ridicat de Dumnezeu și nedreptatea ce i s-a făcut este îndreptată. Pentru că o viță este nobilă nu datorită ramurilor lungi, ci datorită roadelor bogate. Trecutul tău înseamnă prea puțin pentru Dumnezeu, prezentul însă înseamnă totul. Pentru că trecutul vorbește despre ce ai fost, prezentul despre ceea ce vrei să fii.